Ce frumos este. Ca să pot să vă... Ia, vai ce pui mare de fapt. Să nu cadă. Ce face puiul și mie? Sau cad ăsta? Uite cum e plin cu mâncare, vai ce a băgat, e plin. Are pe spate. Eu... Dă-mi și mie. Și gură. Să-mi zi să nu cadă. Vai ce frumos este. Ce cu mine? Pe 4 mai e seama cu părinții și iese, zboară atunci. Ai făcut tu calculul? Da, 28 de zile de când a ieșit din nou. 18 zile stă ou. Uite puiul. Uite, are 16. Cam capul greu. E moleu și el. Pe o parte... Să fie cu noroc. Pe o parte este. Păi, e distanța mică. Hai, du-te acolo la mama. Du-te acolo.